Da, am fost anunțat la prima oră de către Direcția de Sănătate Publică, care la rândul ei a fost înștiințată de operatorul de apă și canal al municipiului Orșova, că la priza de captare din localitatea Toples din județul Caraș-Severin a apărut un fenomen inexplicabil de un grad mare de turbiditate al apei, un fenomen de aluvionare excesivă. Nu știm încă din ce cauze, pare să că datorită precipitațiilor abundente, pare să că s-ar putea și din cauza unor mișcări tectonice. Am luat măsura, am dispus măsurii atât noi ca instituție a prefectului, cât și Direcția de Sănătate Publică pentru oprirea alimentării cu apă a populației în municipiul Orșova, urmând ca prin Inspectoratul pentru Situații de Urgență să asigurăm apa menajeră necesară populației, cât și informarea de către operator a populației pentru a se asigura cu apă potabilă.